Iau. Iau. Ce mai tare, da, perfect, da! Iau! Hai să mă bătea acolo! Bă, dacă mă sună cineva! Uai, ce avem noi aici! Și atent! Deci hai să răspundem, da? Cine? Am câștigat? Incredibil! Vale! Claro! Poder! Și primă! Mañana! Vale! Deci ați văzut? Copii și faci băieți în Spania. Deci, anul trecut am fost în prost. Am spart telefonul. Dar nu pasă nada, am mai cumpărat alt telefon. Oh, cum era? Fufufon! Deci mi-am luat un fufufon. Și mai am încă 20 de telefoane. Încă mă sună. Faleu! Vă dați căutați în moreu. Da! De la Vodafone. No, nu te nadie. No quiero cambiarme. N-a fost de la Movistar și vreau să mă schimb de la asta. Deci, așa copii să vă arăt eu cât de bogat sunt în Spania. Deci așa, stați un pic să bagă ăsta pe tehnologii mari. Să le punem aici pe pat. Deci avem un fofofon, apoi avem două PSP-uri. Merg amândouă. Îl aprindem pe ăsta. Fiți atenți, PSP-ul. Incredibil, am multe jocuri, dar nu... Deci, sperar, vedeți, joc. Oh, iar mă sună. Dacă tot ăsta de la Movistar, cred că eu mor. Nu mai răspund, lasă-mă, știe că... Deci ăsta e un PSP, bun, l-am închis. Ăstea jocuri de la PSP. Așa, ce... Alt telefon! Ăsta e cu clapă. Alt telefon bun. Mai avem încă un telefon. Și ăsta tot activ, și ăsta. Deci incredibil, domnule. Deci n-avem, stai că intră pe mări. Încă un telefon. Stați cum am telefoane. Am carduri la greu, falea, să vă arăt așa. Pe ăsta am 9.000 de euro. 1.000 de euro mi-am dat la băieți să bem. Și am un card aici. Ăsta la fel am mulți bani pe el, dar nu mai știu, am pierdut postul la bani, numărul la bani. Ăsta e Caja Madrid. Deci pe ăsta e foarte mulți bani. Ce mai avem? Noi avem fiul lanțuri. Vă arăt și portofelele mele. Nu știu, am 3 pași. Deci fiți atenți ce avem în ele. Nu știu. Avem mulți bani, fiți atenți. Avem 1.000 de euro. 1.000 de euro. Avem acții multe din el. Acții de la Mercedes, de la Benz, de la... Avem poze. Avem poze. Am poze cu fratele mei. Deci nu vală pozele. Aici mai avem prezervative. Deci avem un caz de urgență. Un caz de urgență. Încă Durex mâncat, așa cred că a fost al lui Lica. Acum asta mereu. Așa, stați un pic cum aveți 7 telefoane. Încă un portofel. Ăsta arătă actele tot. Nu se tare bine. Ăsta e portofele. Ia uite, și banii mei din Spania. Incredibil, domnule. Îmi trebuie, cred că 7 pene ca să-mi pun ceam. Ce avem aici? Avem cheile de la Ferrari. Deci ăsta e nou Ferrari, ăsta e nou model de Ferrari. Aici cheile de la limuzină, de la Volkswagen, de la Lamborghini, de la casă, de la vilă. Ăsta e de la garaj. Faci să apeși să deschidem. Vedem ce mai avem. Avem giuluri. Avem țigări. Astea de ciocolată. Deci eu îmi permit să fumez
Mai avem și camel, fiți atenți, incredibil. Astea țigări normale, astea de ciocolată, numai eu pot să le fumez. Avem și bere. Avem și bere. Bere au bere mai încolo și trebuie să aruncăm încă 20 de becane în bus. Aici avem un individ. Deci am tarhete în asta sanitară, dacă nu rup gâtul îmi plătești medici. Deci, sau dacă nu ajung acasă când îți dea, Te duc. mă duc ei. Deci ce mai avem aici? Aici, ăsta nu care, în ăsta? Nu, mă, ăla. În ăsta? Aici, Uai, aici avem un... nu, bă, idiotul. Uai, am uitat eu de banii ăștia. Uai, chineze! Deci, când am fost eu în China, să trag chineze. Deci avem aici, ăstea sunt foarte mulți. Ăstea din de la Monopoly. Unde dracu? Deci, aici avem noi foarte... Banul ăsta e cel mai vechi din China. Ăsta a intrat în toate istoriile. Ăsta e 3000 de euro. Actual. Ăstea lire. Sunt multe lire. Lile. Nu pasă nada, stai buraciu. Ăstea... Nu știu. Ăstea nu știu. Ăstea sunt 100. Deci, banii mei, banii care i-am doar așa într-o zi într-un borșufel. Deci, se pune la loc. Așa. Să vă arăt eu tirurile mele de 32 de carate. Incredibil, domnule. Să-l punem aici. Stai să mai facem loc. Avem și calculator. Iau, avem și brichetă. Și acum dau tot aurul jos după mine. 24 de kg de aur de 24 de carate. Începând, ăsta mi l-a dat cadou o pizdă. La asta. Pamela? Nu. Nu Pamela Anderson. Asta, incredibil. Am și poză cu ea. Deci mi-a dat, ea mi-a făcut cadou că am făcut-o. Wow! Mohamed, s-a arătat fața incredibil. E style Alex aici. Deci aici avem, care mi-a regalat prin schimb 24 de carate. Aici am fost la cel mai picant din România în casa. Ăsta e aur greu, se întărește mult. Ăsta e tot de 29 de carate. Îl punem aici. Ăsta e ghiul, l-am luat dintr-un titlu de la Baba, a murit cu partea noastră. Avem ceasul de anul trecut, deci ăsta mai face un an și intru în istorie. Încă nu l-am spart. Stai cum avem, stai că ăsta nu, stai, mi l-a regalat-o una runică ăsta. Asta s-a că tehnologie mare ăsta. Ăsta a costat mulți bani. A costat 7.000 de euro, numai transportul. Și apoi mai avem încă un telefon. Stai, ultima generație de telefon care a apărut. Nici nu știu să-l deblochez, să moară mama. Fiți atenți. Eu cu telefoane tactile în pula, nu știu să-l deblochez pe ăsta, fiți atenți. Am reușit să moară. Ultima generație de telefoane. Îl punem lângă telefoanele mele. Și mai avem haina după mine. Asta e Puma. Asta au costat un susto. Asta curat o s-am putut pe ea. Deci, vă rog frumos, avem Puma aici. Deci Puma. Stați, mai avem parfum. Avem ăstea. Ăstea sunt în case avem ăstea. Ăsta îl sunt, că mai are o leacă. Ăsta e deodorant.
Avem aici Dulci Cabana în versiunea chineză, 2 euro. Ăsta e albastru, nu știu ce am turnat în el. Bun, ăsta a costat 7.000 de euro. Avem aici cel mai nou parfum care își poate permite un bogătaș care își scoate banii din petrol. Care eu. Deci vă rog frumos. Petrolul ăla care spude rău, din cauza asta mi l-a spus. Când ajung acasă mă dau cu spray ca să nu mai put. Deci avem aici spray, fan, mă dau cu el dacă spizele, unde spizele. Lasă-la până la Uai, ce fain pute! Deci pe ăsta să-l punem la loc. Ăsta era la primul regalul. Ăsta nu să-l fac. Ce incredibil! Deci dacă vreți, copii! Deci copii, dacă vreți să ajungeți ca mine, pot. Vă dau singură lecție. Când l-ați văzut, l-ați luat și ați fugit. Asta vă spun eu. Fiți atenți. Asta e o travesti. Pune aici travesti, bun. Pe asta, în asta am băgat 10.000 de euro în care am furat eu într-o seară. Și tot ce e aici, într-o zi jumate, l-am făcut. Deci e foarte ușor. Dacă vreți să mă întrebați, dați toate în pula. Dați pe Iacov și m-a agregat Alex, liniuță jos, expres, arroba, Iacov.com. Arroba en español. Arroba, no pasa nada, tío, yo estoy en España, yo no mucho pasa. Și mai am unul de hotmail care pune Ulexus Ulexus @hotmail.com